Ioi! Oh! Mai explică-ne o dată regula, Marius. Băieți, neapărat faceți TikTok-uri, toți care aveți fanpage-urile mele. Zi regula care e. În ce constă? Aoleu, n-auzi că face? S-a necat, nu face de la dreptul. Mamă, ce-or zice vecinii mei? Zi care e regula. Lasă-mă mai ușor de că mă omor. Bă, naște antrenorul pe la... Te-am zis, bă, Rafael. Aoleu, mor, Doamne! Dă-mă! Mă omor! Zici că-și pierdut suzet. Aoleu, Doamne! Doamne! Cine a inventat regula asta a fost un geniu. Aoleu, Doamne, cum să fac? Eu Eu nu numai că fac episod, mă și distrez, eu n-am râs așa la niciun joc. Oh, Doamne! Oh, Maris, mi-a intrat, bă! Ce-a intrat? Mi-a intrat să pligă în picior. Doamne! Mi-a intrat să pligă! Aoleu. Aoleu. I-a intrat?